Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou video de Brawl Stars data aceasta. Astăzi ne vom uita puțin pe contul meu, să vedem câte trofee am făcut. După cum știți bine, cei ce ați urmărit canalul meu de YouTube, ce ați văzut ultimul video din Brawl Stars, aveam undeva la 2000 și ceva de puncte. Astăzi suntem la 2698 de trofee. Vom face câteva meciuri. Văd că este deja un nou event, sau cum se zice. Ok, să-l jucăm asta, să vedem și vom face acest turneu. Ok, hai fraților, sperăm să câștigăm. De obicei nu prea câștig aceste meciuri, nu prea se... nu mai merg gulanțele. Să foloresc câte avem 2 la 1, așteptă să... Pala, o știut că... M-a făcut 2 la 1, să că să pierdem, nu, 2-2, perfect. Nu uitați să lăsați un like, un comentariu pe canalul meu de YouTube dacă vă place ceea ce joc și să distribuiți mai departe. Câteva 7-1, văd că nu ne descurcăm bine. Nu ne descurcăm bine. Să-mi bag cerul, nu e rău ăla care atacă cu flăcări de genul ăsta. 7-3, cam puțin ăsta nostru. Hai mai du-te mă și gen, 8 la 2, pierdem. Ce să faci 11 la 1? Ce mai sunt 14 secunde? Începe. 5-2, dar n-avem ce... 7 11-0. 11-2, perfect. Acum ar trebui să... De ce stă asta în spate? Dar dă-te mă frate, retrage-te de acolo că te face knockout, uite vezi? Ce se... Conduci și pe urmă pierzi. Nu-i nimic ca să facem minus 6 trofee. Ceea ce am observat acum din ce în ce mai nașpa e, sau așa e regula jocului, dacă termini pe locul 3, de exemplu în asta, să supraviețuiești în 2 sau în single, să facem în 2, am văzut că dacă termin pe locul 3 nu îți dă niciun trofeu. Straniu. Nu e nicio problemă, facem. Să sperăm că vom câștiga, că din ce în ce mai greu am început meciurile. Dați-mi niște consilii, ce tip de brawler să folosesc. Mie deocamdată îmi place asta, nu pot să mă lamentez, e foarte bun asta. Știu că cu asta trebuie cu alți brawler. Hai. Bun, hai, perfect, hai că m-am descurcat bine. M-am descurcat bine. Perfect. De unde sunt restul? Restul genul. Vine după mine. Da, e robotul ăla mare. Ok, a venit pe asta. Dar n-am ce să fac, și un s-a dus ăsta. Da, am pierdut. Locul 4 s-ar putea să pierdem 4 trofee. 5 trofee. Perfect. Perfect, așa, am început bine. Voi încerca să fac singur, să joc singur, să vedem dacă mă descurc. Nu uitați să lăsați un comentariu, un like și vă mulțumesc celor ce v-ați abonat pe canalul meu de YouTube. Sper că vă place ceea ce fac și sperăm să creștem, să fim cât mai mulți în community, cum zic ăștia. Sper să termin în primii 3.
Da, știu că e foarte dificil să termină. Ce poți să faci, frate? Ce poți să faci? Unde s-a dus Roblox-ul ăsta? Asta vine la mine? Nu. 1-7. Dar unde sunt ăștia? Duc să se... Nu, e periculos. Asta fuge din mine. Așa. Nu, și tu nu 4 mă, îți dau la are 9000. Asta sigur știi că... Nu cred că fac față, da? Hai că am rămas deocamdată. Aștept să mi se încarce. Dar ăla au fugit de mine dacă știa. Dar nu... Hai să fac, am terminat pe locul 4. Îmi dă ceva. Am dat 5 trofei, perfect. Bun, fraților, vă mulțumesc frumos că în continuare de faptul că mi urmăriți canalul și v-ați abonat la canalul meu. Ne vedem la un nou episod de Brawl Stars și aștept provocarea voastră pentru a cheltui 1000 de geme pe contul meu de Clash Royale. Mulțumesc încă o dată și baftă!